Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în tarot. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Până vă hotărâți ce variantă alegeți, pentru cei care doriți etalări în zațul de cafea, le găsiți pe canalul de YouTube Citire în zațul de cafea. Da? Acolo găsiți etalări atât pe zodii cât și etalări generale. Dar acest videoclip este mai mult dedicat celor care se află în situații de trio. Haideți să vedem pentru cei de la prima variantă care este situația în relația cu amantul, amanta sau cu soțul, soția. Da? Da, îmi este foarte clar că această situație cu amanta, da, într-adevăr, pentru persoana respectivă este doar o relație pe care o țin, o relație care e doar așa pasageră și doar de iubire, chiar dacă ea a durat destul de mult timp. De ce spun destul de mult timp? Pentru că din câte văd aici, e clar, e o situație toxică, este o situație, acest amant sau amantă este un viciu pentru persoana respectivă. Ideea este că sunt situații, nu în toate situațiile, bineînțeles, pentru că trebuie să țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, da, dar în unele situații vorbim aici despre persoană care a jonglat ani de zile la două capete, în sensul că, da, are și familia, da, soț-soție, dar are și inclusiv copii cu amant sau amanta. Da? Deci aici e o situație de jonglare de foarte mult timp la două capete. Această relație pentru persoana voastră este un moment al inocenței, adică în relația cu amantul sau amanta, indiferent de ce parte sunteți voi, ideea este că în relația cu amanta această persoană se simte ca în copilărie, ca și cum îi se fac toate poftele și nu trebuie să-și asume niciun fel de responsabilitate, pentru că persoana respectivă îl așteaptă sau o așteaptă de fiecare dată în locul respectiv și se simte cumva, are impresia că așa se simte mult mai iubit, mult mai apreciat și așa mai departe, și că dacă are un amant sau o amantă nu este niciun fel de problemă, pentru că cumva este ceva normal pentru această persoană și că de fapt intențiile sale sunt bune, nu sunt nu e ca și cum își rănește soțul sau soția. Această persoană, din punctul meu de vedere, nu își dorește să se maturizeze, nu își dorește, pentru că dacă într-adevăr și-ar dori să se maturizeze, ar trebui să facă o alegere foarte clară cu cine rămâne, dar în acest moment nu cred că are intenția măcar de a face o alegere. De ce? Pentru că această persoană în acest moment nici măcar nu gândește că trebuie să facă o alegere în ceea ce privește această situație, ci pur și simplu încearcă doar să treacă timpul, să tărăgănească lucrurile, să meargă în continuare la fel cum a mers și până acum, pentru că oricum ambele persoane îi acceptă situația asta și nu are de ce să iasă dintr-o astfel de situație. Chiar dacă amantul sau amanta i-ar cere să renunțe, da, să aleagă o singură parte,
automat vine cu argumentul: da, ai știut că sunt căsătorit sau căsătorită, ai știut că am responsabilitățile astea, ai știut că trebuie să fac lucrul respectiv, ai știut că ne putem vedea doar din când în când, da? Și atunci vine cu aceste argumente și automat nu îi mai lasă celelalte persoane puterea de a lua o hotărâre clară. Dar din punctul meu de vedere și persoana cealaltă se complace în această situație, pentru că dacă într-adevăr și-ar dori să regleze conturile, le-ar putea regla. Da? Și cealaltă persoană se complace și cred că așteaptă momentul în care tot soțul sau soția va renunța. Doar că aici, din punctul meu de vedere, este o luptă de orgolii, o luptă în care hai să vedem totuși cine câștigă. Da? Chiar dacă nu este bine nici de o parte, nici de cealaltă. Da, această persoană își rănește foarte mult soția și nu are niciun fel de resentiment din acest punct de vedere. Da, probabil că îi place să posteze pe rețelele de socializare sau să se laude: vai de mine ce familie frumoasă are, vai de mine ce situație bună are și așa mai departe, dar de fapt realitatea este alta. E ca și cum ar fi: afară e vopsit gardul, dar înăuntru leopardul, da? Adică, da, în societate se arată ca și cum ar fi o persoană fidelă, o persoană integră, o persoană respectabilă, o persoană, mai știu eu cum, dar de fapt în realitate cu familia sa, cu soțul sau soția, se poartă cu totul și cu totul diferit. Însă, ce vreau să vă spun este că văd că cea care vă sunteți în postura de soț sau soție, văd că deja această persoană a început să vă devină ca și oricare altă persoană. Parcă cumva dificultățile prin care ați trecut alături de această persoană v-au făcut să, nici nu știu cum să mă exprim, să dezgustați această persoană. Și chiar prin treaba asta voi ați început să depășiți obstacolele pe care le-ați avut împreună cu această persoană. E ca și cum nu vă mai pasă ce face această persoană și chiar cred că aveți puterea și tăria de caracter de chiar a divorța de această persoană. Dacă într-adevăr v-ați gândit la o astfel de situație de a divorța, este șansa de a vă recupera după un șir lung de necazuri. Schimbările numeroase cauzate de agitațiile lumii v-au adus într-o stare de disperare și se impune să găsiți o modalitate de a vă debranșa de aceasta. Deci este momentul, din punctul meu de vedere, cine-i soț sau soție, să pună capăt acestei situații de necazuri, de situații care nu vă fac bine și chiar dacă asta necesită un divorț. Pentru că această persoană niciodată nu va pune capăt acestei situații, ci din contră va tărăgăna lucrurile la infinit. Și e clar că nu o să puteți să stați toată viața într-o astfel de situație. Dacă întrebarea este dacă divorțați și această persoană, poate se maturizează între timp, nu cred că se maturizează între timp. Da, se va maturiza poate când va ajunge la o oarecare vârstă în care nu-l mai bagă nimeni în seamă, da, atunci probabil că oarecum se va maturiza, dar nu pentru că neapărat se va maturiza, ci pentru că cealaltă persoană îi spune: deja ești prea bătrân, nu mai am ce să fac cu tine, da? Deci cam așa ceva, dar nu neapărat că această persoană înțelege că trebuie să se maturizeze sau că înțelege că trebuie să se dedice mai mult familiei sale și așa mai departe. Haideți să vedem și alte cărți ce vor să ne spună în legătură cu amanta sau amantul. Și ce vor să ne spună în legătură cu soția. Bun, în legătură cu amantul sau amanta, bineînțeles că până la urmă, inclusiv persoana respectivă va renunța la el sau la ea.
De ce? Pentru că cred că această persoană duce destul de multe cadouri amantei sau amantului sau ea, aici un schimb de cadouri între ei. Și mai apoi, odată cu divorțul vostru, această persoană cumva cred că pierde tot într-un fel sau altul și rămâne doar cu actele de divorț în mână. În acel moment, bineînțeles că și amanta sau amantul îl va ține sau o va ține la distanță. E ca și cum îi va spune, dacă nu mai ai nimic, ce să mai cauți la mine, nu ai ce să mai cauți, chiar din contră, n-ar fi nimic exclus să-și caute o altă persoană și mai apoi să îi pună față în față și să se confruntă cumva amanții sau amantele între ele, da? Deci e o situație de această natură, da? Dar clar nu va fi o situație pozitivă pentru această persoană. În ceea ce ține de soție, văd că după divorț se va retrage în sânul familiei, se va sfătui cu familia sa, indiferent că vorbim despre părinți, frați, surori sau poate chiar prieteni foarte apropiați și foarte buni ei pe care o susțin și o ajută să treacă peste toate aceste momente dificile. Și, într-adevăr, la un moment dat își va găsi liniștea alături de o persoană din zodia Berbec, cred, dar nu neapărat, poate să fie și o altă zodie, o persoană care stă la țară, la sat, da, și care îi aduce foarte multă bucurie și are, alături de această persoană, simte libertatea de care poate avea nevoie și în această căsnicie. Nu neapărat că se și căsătorește cu persoana respectivă în sens de acte, dar cel puțin să facă foarte multe formalități, dar cel puțin atât cât să oficializeze relația, atât cât simte nevoia. Da, dar se poate lăsa și cu o nuntă, nu se pune problema, însă potrivirea cu persoana pe care o va întâlni este o potrivire imensă, este ca și cum persoana respectivă e sufletul său geamăn. De ce? Pentru că au foarte multe lucruri în comun. Bun, cam astea au fost informațiile pentru cei în trio de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2 să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2 situația de trio. Da? Varianta numărul 2, ok. Hai să vedem situația de trio pentru amanta. Pentru soție. Văd că sunt cărți care se repetă ca la prima variantă. O singură carte, de fapt, s-a repetat. Bun. Aici, în primul rând, vorbim despre o situație diferită de cea de la varianta numărul 1. De ce? Pentru că, în acest caz, amanta abia așteaptă să devină, amanta abia așteaptă să devină soția acestei persoane. Și bineînțeles că cam are cam toate șansele să devină. De ce? Pentru că este foarte clar că aici, între acest bărbat și soția lui, deja se vorbește despre divorț sau poate că deja s-a finalizat partea de divorț. Acest divorț, în primul rând, pentru cele care sunteți soț sau soție, trebuie să știți foarte clar încă un amănunt pe care poate nu l-ați știut, că persoana respectivă este însărcinată. Și tocmai din acest motiv, această persoană a încercat să termine divorțul mai repede. Pentru că își dorește ca acel copil să aibă numele său. Deși s-a pus și foarte multă presiune pe el din acest punct de vedere,
Pe lângă asta, cred că este o diferență de vârstă destul de însemnată între el și amantă sau între soție și amant, în sensul că se poate întâmpla ca, oricum ar fi, femeia să fie mai tânără decât bărbatul și atunci să fie, chiar dacă este o situație diferită, să fie soția însărcinată cu amantul și atunci să zică ok, hai să divorțăm pentru că nu este cazul să mai continuăm, sau poate chiar soțul să-i fi cerut acest lucru pentru că copilul pe care îl poartă trebuie să poarte numele amantului, nici de cum al soțului, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Acum, e clar, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, însă aici mai este un amănunt în sensul că nu neapărat și nu în toate situațiile copilul care urmează să se nască este al celui care se presupune că ar fi. Dar asta se poate confirma la o etalare personală, nu generală. Pentru că există cazuri și cazuri. Pe lângă asta văd că aici e foarte clar că această persoană pornește o nouă călătorie din viața sa alături de amantă sau amant. Doar că această persoană, odată cu pronunțarea divorțului, consideră că are un triumf asupra obstacolelor și are parte de victorie, concentrare a intenției și a voinței, stabilirea unei identități, păstrarea disciplinei, asumarea puterii și autorității, înaintarea fără ezitare într-o cauză. Consideră că controlul trebuie exercitat într-un mediu supus în permanență a schimbărilor, ce poate genera dificultăți în peisajul unei lumi în care oamenii, emoțiile și circumstanțele se află într-o prefacere continuă. Da? Deci ei consideră că dacă s-a finalizat de divorțul, indiferent dacă a câștigat sau nu a câștigat ceva din divorț, oricum a câștigat că este lângă persoana respectivă cu care urmează să aibă un copil. E clar că o astfel de gândire e total falsă, dar dacă asta vrea să gândească persoana, nu putem noi să oprim această gândire. Bun. În ceea ce ține în legătură cu soția, bineînțeles că soția în acest moment este foarte dezamăgită de această situație, dar privește înainte și pornește spre acest nou drum pe care l-a început alături de copiii săi. E adevărat că soțul sau soția se simte împovărată de toate problemele care sunt, pentru că trebuie să știe să fie și mamă și tată pentru copiii săi și are impresia că toate problemele și toate greutățile se abat asupra sa, dar ce este bine aici este faptul că are probabil pe mama sa care o ajută foarte mult, inclusiv din punct de vedere financiar, dar totodată și emoțional și poate că o poate ajuta inclusiv în legătură cu copiii. Și da, se pare că vor fi și momente de relaxare, vor fi și momente de bucurie, doar că aici soția trebuie să știe cum să treacă peste aceste obstacole care îi vin în cale, cum să se detașeze inclusiv din punct de vedere emoțional față de soțul care a plecat și să se gândească mai mult la ce ține de ea și ce ține de copii. În momentul în care va reuși să se relaxeze de toate aceste probleme, că pentru unele probabil această problemă e recentă, da? Și cumva în acest moment nu se vede și partea bună, să știți că urmează și partea bună, partea de relaxare. Pentru altele deja acel moment a fost deja trecut și sunteți la faza de relaxare pentru un viitor mai bun atât pentru voi cât și pentru copiii voștri.
Numai aici un pic de atenție, să vă dați voie la noi oportunități în ceea ce ține și de viața emoțională și de materială și așa mai departe. De ce? Pentru că s-ar putea să spuneți ceva de genul: sunt bine așa cum sunt, nu mai am nevoie de altă persoană în viața mea și așa mai departe. Că vă gândiți să faceți și mai multe sacrificii pentru copiii voștri. Da, este bine să faceți sacrificii pentru copiii voștri, însă trebuie să țineți cont și de voi. Hai să vedem mai departe ce vor să ne mai spună cărțile în legătură cu amanta sau amantul. Și în legătură cu soțul sau soția. Cea care rămâne. Da, exact ce spuneam puțin și mai devreme în legătură cu soția aici, un pic de atenție. De ce? Pentru că s-ar putea să rămâneți singur sau singură, dar nu pentru că nu aveți posibilitatea să întâlniți altă persoană care să intre în viața voastră, ci pentru că vă sacrificați mai mult decât este cazul. O parte chiar vă adânciți atât de mult pe partea de religie, pe partea de biserică, încât cred că dacă ați putea inclusiv să vă călugăriți, ați face și acest pas. Bineînțeles, nu toate. La ceea ce ține de persoana care pleacă după amant sau amantă, nu va aduce o viață ușoară, pentru că știți cum se zice, pentru fiecare există o karmă, pentru fiecare există o roată care se întoarce și cumva și acestei persoane îi se întorc aceste lucruri. De ce? Pentru că apare o altă persoană care ia persoana respectivă de lângă. Aici un aspect ce vreau să-l clarific este faptul că la un moment dat această persoană își va dori să se reîntoarcă la soțul sau soția care a fost și n-ar fi nimic exclus chiar să vină și să-i propună: hai să, de ce nu să mai facem un copil împreună dacă se poate, sau să facă ceva împreună în așa fel încât să îi confere o stabilitate și că indiferent ce s-ar întâmpla, nu mai pleacă din familia respectivă. Da? Deci aici un pic de atenție, pentru că da, într-adevăr, la un moment dat va exista această dorință de reîntoarcere. Acum, că va fi primit sau nu va fi primit, asta e cu totul și cu totul o altă situație. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!